building. There is a building. It's a Sweet Lake, Mangalia Sweet Lake, main. Mm-hmm. Ceaușescu destroyed the lake, the Sweet Lake. Uh-huh. And build the shipbuilding. Să luăm cadre de pe pod? Da, da. Paul, hai să facem spontan un interviu. Da. Explică-mi ce cu portul ăsta, ce a fost în trecut și cum se leagă de acvifer și de problema gazelor de șist. Aici suntem pe fostul lac de apă dulce care se acumulează, de fapt el și acum are izvoare din bazinul acvifer din Dobrogea. În perioada comuniștilor aici s-a construit un mare șantier naval, precum și un șantier militar naval undeva în spate. Iar atunci s-a hotărât ca digul natural care era al acestui lac numit Mangalia, de apă dulce, să se spargă și să se dragheze și să se facă acest port, actualul port de la 2 Mai și acest șantier naval pe care îl vedem aici. De unde se alimenta acest lac? În Dobrogea se află cel mai mare bazin acvifer din Europa, de apă dulce. O imensă cantitate de apă dulce, potabilă, de foarte bună calitate, este în Dobrogea. Iar acest lac, care acum face legătură cu marea, fiind construit acel șantier naval, este fostul lac Mangalia, care se acumulează, se alimentează cu apă dulce din acest bazin acvifer, care începe de undeva de la Șab, la Bulgaria, și continuă în toată Dobrogea, nu știm foarte bine, probabil până în Delta. Ce mai la Capidava știm sigur. Ce mai pot spune despre acest acvifer? Știu eu, am înțeles că apa chiar curge, etc. Da, e singura... La ce adâncime se află? Sunt adâncimi între... Deci sunt oameni care au fântânile la 15 metri, unii la 20, în funcție de cum găsesc roca. Unii la 30-50 de metri. Roca are diferite structuri de desubt, dar apă potabilă toată lumea în Dobrogea este. Și e singura sursă de apă potabilă de aici, din zonă. Nu avem izvoare, avem acest acvifer imens, care circulă cu 2 metri pe zi. Cum ar afecta exploatarea gazelor de șist acest acvifer? Ar distruge orice formă de viață din Dobrogea. Orice formă de viață, inclusiv Delta Dunării, care are legătură, repet, de la Șabla, cu toate lacurile de apă dulce până în de-a lungul țărmului românesc până în Delta Dunării. Toate acele lacuri de apă dulce pe care le vedem, începând cu acest lac, care acum este un lac de apă dulce cu sărată, urmează lacul Saturn, urmează lacurile de la 23 august, Costinește, Forie, la Constanța avem lacul până în Delta Dunării. Mai concret, sună un pic exagerat dacă spui că ar omorâ orice formă de viață în Dobrogea. Prin ce? Prin otrăvirea apei. Apei subterane. Apa subterană este sursa acestor bazine de suprafață, de lacuri naturale. Nu avem râuri de munte, nu avem izvoare de munte, nu avem această pânză acviferă. Și normal că dacă s-ar contamina într-o perioadă nu foarte lungă, cred că toată vegetația și păsările ar muri. Nu, păsările, vorbim de viață, de oamenii care locuiesc aici și fac agricultură cu apa din acest bazin acvifer. Și localitățile care sunt alimentate cu apă de aici. Nu mai vorbim de poluarea aerului. Pentru că exploatarea gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice aduce acel lichid, milioane de litri de apă la suprafață. La suprafață, nu sunt în bazine, nu ne gândim la un bazin acoperit. Nu, sunt la suprafață, se evaporă acele substanțe în aer și noi ne vom îmbolnăvi, exact ca în Ecuador, unde s-au constatat foarte clar cancer de piele, boli la copii,
foarte mulți oameni care au murit și s-au îmbolnăvit de cancer. Vorbim de climă. Unde vezi? Uite-le toate acolo pe, pe lac. A, da. Alea sunt păsări călătoare, se duce pe delta. Aha. Aici poposesc, mănâncă pește și pleacă mai departe. Nu sunt albatros. Foarte întuneric aici. Nu avem lumină. Avem cu un telefon. Suntem în peștera Limanu. O peșteră foarte veche care are legături, după părerea specialiștilor, cu Bulgaria. Ei au intrat, speologii noștri. Și unii se spune că au găsit și niște desene rupestre undeva mai în fund, mai încolo. Aici, din păcate, nu este promovată și pusă în valoare ca și obiectiv turistic deocamdată, dar sper că pe parcurs va fi pusă în valoare. A fost și o ușă acolo cândva, s-a spart. Cum crezi că se leagă de problema gazelor de șist? Păi, cred că se leagă. Mai există o peșteră la Mangalia, se numește peștera Movile, unde avem niște specii marine, de fapt nu marine, marțiene, nu niște scorpioni, niște păianjeni care nu trăiesc, trăiesc într-un mediu foarte sulfuros, asemănător, foarte asemănător cu cel al planetei Marte și foarte interesați de viețuitoarele de acolo, de la peștera Movile, sunt americanii care au venit, cei de la NASA, acum 6 ani și au demarat un proiect, au luat probe, mai există la ei în America, în Statele Unite, o peșteră tot așa cu un mediu din ăsta foarte marțian, unde sunt niște specii de viață care locuiesc. Deci planeta Marte e posibil după cercetători să aibă anumite forme de viață. Aici cândva venea și apa dulce. Până aici venea apa dulce, da? Când se umflă, plouă, se iei până aici. Gerbage is here. Yeah. Deci sus, în dreptul pădurii de aici, nu se bagă gunoiul, da? E zona protejată cumva aici, sau nu? Păi, când lipsesc pădurile în Dobrogea, trebuie să fie zona protejată, normal. Dar n-arunci pe nicăieri în dreptul... dreptul pădurii să arunci gunoaie, să faci groapă de gunoaie de pădure, Doamne, iată. Aici avem dreapta, da? Uh-huh. Ăsta-i capătul și ăsta-i digul ridicat de Ceaușescu, da? Aha. Portrez. E. Păi se strigă asta. Și noi mergem acum la Hagieni. Ia veni să poate. Ce mișto e aici. Asta cred că e săpată de popi.
asta e făcută. Ai auzit? Da. Asta e adăpost ceva. Asta n-a fost înainte. A fost foarte mică, nu așa. Păcat că n-avem lumină. Ia uite. Scamele. Cred că se au lilieci. Ia, ia, aici. Nu te duc mai aproape, să nu-i deranjăm. Da, da. De ce cred că fac ăsta? Facem un cadru aici. Stop. Aici, pentru că aici am și o instalație de pompe, de vane, de țevi. Spune-mi în două cuvinte, unde suntem și despre ce e vorba? Suntem în rezervația naturală Hagieni. Pădure foarte veche, cu diferite specii de plante unice, unele. O arie protejată, unde nu ai voie să rupi nici măcar o frunzuliță. Aici sunt izvoarele principale, suntem în coada lacului. Am fost la începutul lacului Mangalia, acum suntem în coada lacului. Pe aici trecea cândva un braț al Dunării, spun specialiștii, pentru că la Cotul Văii, puțin mai în sus, mai în aval, să zicem așa, mai în amonte, scuzați-mă, s-au descoperit niște belciuge într-o rocă la Cotul Văii. Se zice că circulau nave acum mii de ani. Bun. Aici ce se întâmplă? Aici este unul dintre puțurile de alimentare cu apă a municipiului Mangalia, zona de sud a litoralului Vama Veche 2 Mai, până în stațiunea Olimp. Precum și comunele de alături, comunele învecinate cu zona de sud, zona Mangalia. Fiind deschis, ne permitem, neavând lacăt, noi nu am spart aici nimic. Intrăm puțin în ceea ce se numește puț de acumulare, de captare a apei potabile din acel bazin acvifer. Și avem și o apă din... netratată de aici, o apă foarte bună calitativ. Am să beau o gură. Foarte, foarte, foarte bună. Și rece. Bun, spune-mi ceva despre acest sistem de captare ape și sunt ce localități vor fi alimentate. Deci, eu repet, suntem aici în zona, în capătul fostului lac Mangalia. Acum suntem în baza pădurii Hagieni, o pădure protejată, unde se forează. S-a forat cândva, s-au forat aceste puțuri pentru captarea apei din acvifer, apă potabilă, pentru uzul casnic al cetățenilor din sudul Dobrogei, zona Mangalia, stațiunile, Vama Veche, Limanul, Albești. Avem puțurile, suntem într-un puț, aici sunt niște vane. Informații știm că apa este trasă de la 15, maxim 20 de metri. În zona asta dăm de apa acviferă. Și în satele alăturate, la fel. Oamenii pot găsi la 15 metri, la 20 de metri apă, dau de acel bazin de
bazin acvifer de apă potabilă. Cum crezi că ar afecta proiectul textualice a gazelor de șist calitatea apei potabile? Este iminentă scăparea prin metoda fracturii hidraulice a substanțelor chimice în acest bazin acvifer. Nu credem că se mai poate remedia acest bazin imens de apă potabilă a Dobrogei, cel mai mare din Europa. Nu știu cum consideră guvernanții noștri și ce au crezut specialiștii când au fost de acord să semneze acel acord de concesiune și de acordare a explorării, exploatării și dezvoltării. Ce spune regia de apă? Regia de apă, cred că e în asentimentul nostru. Sunt oameni de bine, sunt oameni care lucrează, vând această apă populației și știu probabil că există un pericol. Acum nu știm, nu ține de ei foarte mult, ține de guvernanți și de acea lege. Au un cuvânt de spus. Și-au schimbat deja un punct de vedere? Nu cred că și-au schimbat punctul de vedere, pentru că doar specialiștii academicieni care au putut să vorbească liber, ei sunt totuși o lege autonomă, sunt conduși de către politic, de către guvernanță. Vedem ce se va întâmpla pe parcurs. Cert este faptul că v-am dus la o pompă. O pompă și niște puțuri din care populația se alimentează din acel bazin acvifer. Și suntem la poalele pădurii Hacieni. Pădure protejată. E o pădure seculară, veche, naturală. Cea mai rămas din ea, ea a fost mult mai mare, se întindea până la Megidia. Cam asta e. Aici veți vedea vegetație foarte abundentă. Înseamnă că izvoarele ies la suprafață și probabil atunci când s-a forat, s-a urmărit să nu se foreze prea mult. Avem apa la 10, 15, 20 de metri maxim. Deci atât au puțurile astea. Și dăm de apă potabilă. Ce se întâmplă? Va muri absolut tot. Orice formă de viață va fi afectată. Ne vom îmbolnăvi. Despre asta vorbim. Agricultorii din zonă folosesc această apă. Pământul este foarte bun. În Cernozeu. Terminal, but in this area don't have gas and don't need propane. Don't need propane, maybe for shipbuilding. Okay, I know, but I don't know. I don't think so. It's from shipbuilding, from Devo. This problem is. But maybe have you spoken to company officials? No, I don't spoke. But you know, don't need this terminal in this area. It's protected area. No, I understand. What I mean is that I'm but looking at. I don't believe it is for shipbuilding. This terminal. I don't believe. But they say. What do they say? What's the official statement? The official
on this? The official statement is this terminal is for a future for collaborate with Deu Shipbuilding Company. Okay. But I don't believe. Is it for also for the importation of gas? Know? Is it because they're? I'm asking you because they. They're also building a gas terminal in Burgas. It's possible to import yeah. and to export. It's all, it's a terminal, you know? Yeah. It's possible to import or export. Well, because it requires, I think, different technology when you compress the gas at a certain level in order to you liquefy it or you compress it at a certain level in order to put it into the ship, and then you have to decompress it, I think. So I think it has different technologies. In I don't know yeah. the technology to use in this terminal because I don't have access inside. Have you tried to speak with some of the officials? No. But I know something. The Chevron company interested for buy the actionary for the ship building. Understand? It's interest for shipbuilding. Uh-huh. For buy shipbuilding. For buy this shipbuilding. I know this information. The Chevron company. Oh, Chevron wants to buy the shipbuilding yeah. company. Yeah. Have some interest. Why do they want to buy it? Maybe for export. The gas. Wouldn't they want to buy just the terminal, gas terminal? Why would they want because to buy the ship? Because it's possible to prepare the LGP. It's a special shipbuilding. Because in Korea, in shipbuilding, fabrics make the special LPG or LGP. It's a big gas navy. Yes, vessel.